Bătrâna și vasul. O femeie bătrână din China avea două vase mari pe care le atârna de cele două capete ale unui băț și le căra pe după gât. Un vas era crăpat, pe când celălalt era perfect și tot timpul aducea întreaga cantitate de apă. La sfârșitul lungului drum, ce ducea de la izvor până acasă, vasul crăpat ajungea cu apa doar pe jumătate. Timp de 2 ani, asta se întâmpla zilnic, femeia aducea doar un vas și jumătate de apă. Bineînțeles, vasul bun era mândru de realizările sale, dar bietului vas crăpat îi era atât de rușine cu imperfecțiunea sa. Se simțea foarte rău pentru că nu putea face decât jumătate din munca pentru care fusese menit. După 2 ani de așa zisa nereușită, cum credea el, i-a vorbit într-o zi femeii lângă izvor. Mă simt atât de rușinat pentru că această crăpătură face ca apa să se scurgă pe tot drumul până acasă. Bătrâna a zâmbit și i-a spus. Ai observat că pe partea ta a drumului sunt flori, însă pe cealaltă nu? Da, am observat, zise mirat vasul crăpat. Asta pentru că am știut defectul tău și am semănat semințe de flori doar pe partea ta a potecii. Și așa, în fiecare zi, în timp ce ne întoarcem, tu le uzi. De 2 ani culeg aceste flori și îmi decorez masa cu ele. Dacă nu ai fi fost crăpat, n-ai fi avut acest defect, n-ar mai exista aceste frumuseți care îmi împrospătează casa și îmi bucură sufletul în fiecare zi. Dragi copii, fiecare dintre noi avem defectul nostru unic. Trebuie doar să observăm partea bună a defectului fiecărei persoane. Să luăm acel defect ca pe o binecuvântare și să-l transformăm în ceva frumos pentru fiecare.